La bolnavi obezi și infectați cu noul virus, imunitatea e slabă, iar organele tind să cedeze ușor. Pacienții cu obezitate și cu diabet sunt pacienții care evoluează cel mai sever și au o rată cea mai mare de mortalitate. Cantitatea de zahăr din sânge sau de la nivelul celular favorizează multiplicarea atât a virusilor, microbilor, cât și fungilor. Înseamnă că atât imunitatea umorală cât și imunitatea celulară sunt afectate. Chiar și pentru oameni tineri, în cazul celor obezi, la plămâni și la inimă apar complicații mai repede. Dar fiecare celulă va fi cotropită de noul virus, multiplicat într-un ritm sporit față de cei cu greutate normală. Așa că bolnavii ajung în câteva zile să nu mai poată respira singuri. S-a întâmplat și în cazul unui pompier de 37 de ani din Constanța, mort în urmă cu câteva zile. La nivel mondial, în numai 45 de ani, numărul cazurilor de obezitate s-a triplat. Asta înseamnă aproape 2 miliarde de oameni. Organizația Mondială a Sănătății avertizează că în lipsa unor măsuri drastice și imediate, în 2025 peste jumătate din populația planetei va fi obeză. Unul din 3 români este supraponderal și în doar o lună 50 de pacienți au murit tocmai din cauza asocierii dintre această boală de fond și infecția cu noul virus. Și cu siguranță cifrele reale sunt mult mai mari. Nu întotdeauna obezitatea apare ca atare în documentele medicale. În ultimii 5 ani, numărul românilor care fac sport a scăzut cu 12%, iar numărul sedentarilor a crescut cu 15%, arată datele Comisiei Europene. Mulți pacienți cu surplus ponderal caută de acasă soluții, mai ales că unii sunt conștienți că o dietă corectă, începută acum, le-ar putea salva viața. Am trecut la un stil de viață extrem de sedentar. 80% din pacienții, dintre cei care vor să scadă în greutate, cei cu obezitate, sunt în marja aceasta, în zona aceasta 30, 40, 45 de ani. Cerința oamenilor pentru a intra în grupurile de suport care tratează obezitatea a crescut foarte mult. Ce îi sfătuiesc eu este să se autoeduce cât de mult pot ei în privința alimentației. Să țină un jurnal alimentar este o presiune și mai mare pentru tot există riscul morții. În plus, dacă până acum o lună și jumătate cei mai mulți susțineau că nu au timp să facă sport, acum nu mai au nicio scuză. Instructorii de fitness țin și antrenamente online, iar clienții pot face exercițiile în sufragerie. În fine, ar trebui ca acesta să fie momentul trezirii și pentru fumători. Pneumologii spun că mai ales cei care sudează țigările au risc mare de recuperare lentă și de sechele după convalescența bolii COVID. Asta pe pulmonare cu acumulări mari